Bun venit la Profit News Debate. De la această oră, o temă interesantă, vorbim despre sistemul medical privat din România, despre provocări, despre la ce ne putem aștepta pe viitor, despre cum tehnologia intră, iată, și e din ce în ce mai folosită la, pe scară largă și aici. Alături de mine, dr. Ovidiu Palea, care e fondatorul grupului medical Provita. Bun venit la Profit News. Mulțumesc de invitație. Grupul medical Provita, poate explicăm puțin cum a început business-ul, cum a ajuns până aici. Văd că deja sunteți într-o perioadă de schimbare de imagine, de nume, de văd că se numește acum Nord mai nou. Da, e o decizie dificilă să-ți rebotezi copilul, foarte emoțională, dar a trebuit să devină foarte rațională pentru că în ultimii ani am crescut foarte mult. Trebuie să avem cu totul altă prezență în piață și imagine și, din păcate, Provita e un nume foarte generic. Și am fost foarte atent sesizați de către echipe de PR și de imagine că vom fi canibalizați de cei din jur care au Provite de la farmacii și vitamine și alte lucruri de genul ăsta. Și niciodată nu decizi ușor să schimbi numele copilului, dar trebuie făcut cât e mai mic ca să n-aibă traume când e mare, când schimbi. Și atunci decizia a fost, bun, schimbăm numele și am căutat din start un nume românesc, cu o simbolistică românească și care să fie ușor de găsit pe internet. Și practic, într-o listă de nume, Nord a apărut simplu pentru că Steaua Nordului e un simbol pe cer, îl urmăresc marinare, îl urmărim noi, avem balade și mituri și povești cu Steaua Nordului, e pur românesc și simbolistic, așa un site foarte ușor. Și atunci decizia e luată de 2 ani de zile să ne rebranduim cu numele de Nord. Am lansat Nord, grupul medical Provita, în noiembrie, când am deschis în Suceava o clinică nouă și a fost prima noastră investiție majoră în afara Bucureștiului, 2,5 milioane de euro. Vă întreb puțin, câte clinici aveți acum, dacă tot... În București sunt în jur de 6 locații și plus Suceava în clipa de față. Sunt mai multe policlinici în București, laborator, centru de recuperare, spital multidisciplinar și în Suceava avem primul centru integrat de terapie a durerii care l-am deschis în țară și în România pentru că e prima oară când deschidem tot într-un loc. Crescând oarecum antreprenorial, în București suntem în diverse locații și nu avem tot într-un loc. Acum încercăm să le adunăm și să integrăm conceptul de terapie a durerii care ne-a diferențiat în piață în anii aceștia. Chiar vreau să și uite acum să vorbim ce înseamnă terapia durerii, de vă diferențiază așa, să explicăm, nu știu... Terapia durerii e o specialitate nouă apărută zic de 20 de ani de zile, inventată de anestezici, eu sunt anestezist ca și formație, și practic se adresează durerii cronice, durerea care ne macină pe toți în țările civilizate de la stil de viață, stat pe scaune și sedentarism. Avem cu toții și noi și tu probabil că ai dureri de spate, dureri de ceafă, dureri de cap, dureri de suflet, nu rezolvăm, dar în rest cam toate durerile care nu sunt neapărat cauze chirurgicale. Adică e una să ai o apendicită când ai o criză și trebuie să te operezi și ai scăpat de durere și alta e când te-ai operat de apendicită și ai rămas cu durere, de exemplu, ceea ce se întâmplă. Și e o populație de pacienți absolut uriașă și în creștere. Prin tratament medicamentos și intervenții minim-invazive, practic scap de aceste simptome și dureri și de multe și de operații. E o specialitate care crește vertiginos, precum cardiologia intervențională, radiologia intervențională, deci tot ce este mini-invaziv se dezvoltă foarte tare. Și atunci am reușit să fim vârf de lanșă în domeniul ăsta și în România, și în regiune, și în Europa. Și e un diferențiator major, pentru că, din păcate, piața românească nu a reușit să creeze foarte mulți specialiști în domeniul acesta. Și, practic, ajutăm oameni cu lucruri simple în loc să facă operații complexe. E foarte interesant că e vârf de lanțe și în Europa. Avem mereu impresia că noi suntem la coada Europei. Deci se vorbește că specialiștii români sunt în top, dar iată că e interesant. Eu cred că și din complexul ăsta că suntem mai proști decât vestul sau decât America. Avem alte complexe majore legate de media pregătirii noastre profesionale în orice domeniu. Dar când compari vârfuri, suntem de nivel mondial fără ezitare în foarte multe domenii și ne mândrim că avem olimpici la matematică și alte specialități sau în medicină sau în inginerie. Avem vârfuri chiar de când am avut o revelație interesantă, am avut o opinie secundară pe imagistică a unui coleg și am cerut unui coleg din state foarte cunoscut, neuroradiolog, și mi-a spus, dar la voi dacă s-a uitat cel mai bun este la fel de bun ca mine. Și a rămas uimit ce a spus americanul. A zis, vârfurile sunt aceleași. Ne vedem la congrese, vorbim aceeași limbă toți.
când suntem vârful. Problema noastră de sistem este că nu avem o medie și atunci când nu ai medie, nu poți trata 20 de milioane cu câteva vârfuri care sunt și disipate în sistem și atunci e complicat. Și de multe ori se pleacă în afară și se lucrează în afară. Și atunci, că de aici vreau să ducem discuția, cum ați ajuns până aici să dezvoltați aceste clinici, un radiolog, nu să spunem, sau cum și un anestezist până la urmă de profesie, cum s-a ajuns până aici? A fost simplu? E foarte interesant. În principiu, nu știi, totdeauna știi de unde pleci, dar nu știi unde ajungi, că așa e în antreprenoriat. Îți propui măcar un target inițial. Da, cred că succesul nostru e legat de faptul că eu am 10 ani de experiență medicală în America și mi-am făcut acolo specialitatea ca anestezist. Am lucrat anestezie terapie intensivă acolo 10 ani de zile după pregătirea, am lucrat 4 ani ca specialist și practic am lucrat într-un sistem foarte concurențial și foarte transparent și foarte, să zic, multidisciplinar și eficient financiar. Și atunci, când munca este extrem de intensă și ca rezident, adică volumul de muncă este absolut ucigător de mare la ce ni se pare normal în România, practic cam asta a fost fundația pregătirii mele medicale, care a fost, să zic, un diferențiator major față de ce se întâmplă în piață. Evident că niciun sistem nu este copy-paste, deci nu poți să faci sistemul american în România sau cel german în România sau cel românesc în altă parte. Poate ne comparăm cu țările din jur, din regiune ar trebui, nu? Dar trebuie să te raportezi la mediul în care treci, mai mult suntem o țară europeană și cred că medicina privată care se bă în România în clipa de față este ruptă din orice film. Adică, dacă te gândești la medicină privată în Europa de vest, este o medicină asigurată, în care pacienții au asigurări private, ai foarte puțin plătitori din buzunar, turismul medical este cel cu bani din buzunar, iar noi practicăm în mod realist în România un turism medical, pentru că 90% din veniturile noastre sunt din buzunarul pacientului, nu de la asigurări. Uh-huh. Și atunci e o medicină cu un specific local foarte mare, o medicină privată complexă în România în ultimii 5 ani de zile dezvoltată, din buzunar, repet, ceea ce este practic cât se poate turism medical local de data asta, că nu mă duc în alte țări străine ca să mă tratez, dar tot mă duc cu banii de acasă și de concediu să mă tratez. E, uite că totuși politicienii se duc în alte țări. Fiecare după posibilități. Și ei ar trebui să fie în puterea exemplului din potrivă. Dar totdeauna teoria este una, practica ne omoară. Când ți-ai ajuns cu sutul la os, devii animal de pradă sau ori fugi, ori ataci. Atunci când ți-e teamă că mori, toată lumea face ce crede că este mai bine și cine poate pleacă afară, că așa și imaginează că lucrurile sunt mai bune. Dar sistemul nostru privat este de departe cel mai complex din Europa, în sensul că operăm pe creier, operăm pe inimă, adică operații complexe private din buzunarul pacientului. Atenție, adică aici este o nuanță foarte importantă pentru că nu-ți plătești de asigurări. Handicapul nostru de sistem medical privat este că pacientul plătește din buzunar, e o presiune majoră pe pacient, e o presiune majoră pe instituție, pentru că tu trebuie să furnizi un act medical la așteptările pacientului ca în vest, cu bani ca în est, și dacă este și prost și sunt complicații, că medicina e cu complicații, începe să dă din colț în colț, că nimeni nu are bani de complicații dacă se întâmplă ceva. Deci undeva ai o piață medicală privată care a crescut spectaculos în ultimii ani și crește în continuare, oarecum o evidență clară a sistemului public care nu face față, și care nu e un paradox românex, adică sistemul public clachează în toată lumea, pentru că nu e făcut să fie eficient, că nu e banul tău și e banul public, totdeauna îl cheltuie altfel, și sistemele publice nu fac față creșterii de vârstă a pacienților, creșterilor de costuri a tehnologiei care nu se mai oprește, și atunci privatul vine și spune, hai să vă ajutăm. În multe țări este văzut ca un partener de business și un partener de soluție a blocajului din sistemele medicale. Din păcate, în România, din motive complexe, suntem văzuți ca o concurență și ca o frână a sistemului public, ceea ce este exact pe dosa trebuie să fie văzut. Păi da, și atunci probabil că, iată, discrepanțele astea se vor adânci. Dar, pe de altă parte, sunt care ar fi neajunsurile sistemului privat, în sensul în care nu se poate adresa unei mase mari, nu? Mă gândesc aici, în primul rând, la costuri, apropo de ce spuneați, că sunt decizii, nu sunt din asigurări. Ce ar trebui făcut apropo de asigurări,
E o întreagă discuție aici. Trebuie sunt decizii strict politice, pentru că, în mod normal, evident că nu toată lumea poate să mănânce la hotel de să stea la hotel de 5 stele. Medicina privată nu trebuie să fie un hotel de 5 stele ca și cazare, trebuie să oferă un act medical cel exact. Puțin la nivel public. Dar ce vreau să spun este că nu o să fie niciodată un sistem privat accesibil neapărat tuturor. Dar decongestionează coada, pentru că altfel sistemul public este mega încărcat. Astăzi, ca să se întâmple treaba asta, trebuie o viziune națională în care sistemul public plătește sau statul plătește și decontează actul medical identic în ambele situații. Adică, spre exemplu, o apendicită costă în privat sau la stat, decontez eu, cheltui ca stat la fel. Când se întâmplă treaba asta, sistemele private se dezvoltă și sunt o soluție, fără să pună foarte mare presiune pe buzunarul pacientului. Și sunt țări ca Franța, ca Italia, care decontează în privat la prețul statului, la un preț corect, și sistemul merge foarte bine și este foarte accesibil unui pătur foarte larg. Păi și la noi de ce nu se întâmplă asta? Poate și pentru că nu se găsește numitorul comun de preț? Nu, nu e, cred că este o teamă majoră a sistemului public că dacă admite cât cheltuie oficial și decontează la fel, o să explodeze costurile. Uh-huh. Evident că nu este așa, pentru că dacă eu am alocat sănătății 10 miliarde de euro pe an, ea cheltui, dar îi cheltui cu cap pentru că decontez corect în ambele părți. Evident că apare o problemă majoră ce decontez la stat și cât de eficient este statul. Și atunci apare o concurență și în statul cu statul și statul cu privatul. Stați puțin, cum facem să fim eficienți, să nu ținem țările goale, să avem achiziții corecte și așa mai departe. Ceea ce este departe de momentul maturizării, să zic. Pentru că în clipa de față, sistemul public decontează ce dă casa, decontează salarii preponderent din costul unui spital, adică tu ai 70% din clipa de față, dacă nu 80% din ce cheltuie spitalul, salariile care sunt decontate direct din Ministerul de Finanțe. Deci ai o concurență, să zic, neloială cu statul, tu fiind obligat ca privat să plătești salariile celor de la stat, pentru că nu ai asistente dacă tu plătești sub stat. Eu n-am să mă competiționez cu alt privat, cu mecanici, cu IT-ul, cu ce domeniu rezolvă inginerie, construcții, și altele să mă competiționez cu statul, care eficiența este ultima lui problemă, din păcate. Și atunci provocarea actuală și care a deblocat în favoarea pacientului sistemul este hai să decontăm corect. Decontăm transparent, măcar parțial, adică salarii și cu ce dă casa dăm la fel la toți, dar decontăm pe ce prestați, pentru că noi suntem obligați prin lege să decontăm act medical. Deci eu nu pot încasa alți bani decât ce îmi decontează casa, ce prestez. Pe cum încasează statul banii pe salarii dacă el decontează act medical la casă și restul cum intră? Că nu ai o pârghie pentru așa ceva. Când se uniformizează lucrurile astea, lucrurile vor fi mult în favoarea pacientului. Clipa de față, pacientul este un pacient hăituit, disperat și cu câte panica mai mare fuge în privat pentru că e teamă ce se întâmplă la stat. Statul a evoluat medical foarte mult, adică nu poți compara actul medical public de acum cu cel de acum 10 ani sau 15 ani. Asta și pentru că au rămas aici, nu... Medicii... Au rămas mult mai mulți și faptul că salariul, să zic, este cu totul altul și este decent în clipa de față, a ținut pe loc foarte mulți specialiști, a evoluat foarte mult pentru că se ajunge ușor afară la cursuri și lumea care vrea să învață, să învețe, merge și face cursuri și plătește cursuri și evoluează. Deci e clar o creștere a calității, dar sunt departe de un ideal. Adică pe lângă că avem o lipsă majoră de cadre medicale, de orice pregătire, există și o deficiență reală de nivel medical și în sistemul, să zic, de doctor și de asistente și așa mai departe, pentru că a trebuit să producem mult și repede și atunci calitatea scade. Dar la noi pacientul ajunge în faze în care simte durere sau prevenția lipsește. Nu suntem o cultură educată. Nu suntem da, o cultură educată. Ar trebui și asta. Știm că fumatul face rău, dar fumăm. Adică, un exemplu simplu. În mod normal, sunt țări gen Anglia și alte țări vestice în care ești sesizat și îți vine în poștă, vezi că trebuie să faci mamografie, vezi că trebuie să faci tușeu rectal și așa mai departe. Și trebuie să mergi și ești atenționat și penalizat dacă nu se întâmplă asta. La noi prevenția este, într-adevăr, numai când te doare, te-a pus să mergi la medic. Dacă mergi că nu te doare, ești chiar ipohondru și ești ciudat că te ocupi de treaba asta. Adică suntem departe de a respecta niște ghiduri care există și care sunt și în sistem implementate. O simplă mamografie, femeile nu fac și te zici la 40 de ani că ai cancer de sân și este epidemie de cancer de sân. În clipa de față, în România, este absolut incredibil ce vedem și în terapia durerii. Dar cred că trendul este pozitiv, adică aș vrea o notă pozitivă a evoluției medicale din toate părțile în clipa de față. Ceea ce pe noi ne-a ridicat în ultimii ani este faptul că, într-adevăr, lumea este mai educată, mai
are alte așteptări și dorește altceva. Și atunci, cine are timp să aștepte, așteaptă. Cine nu are timp să aștepte, fuge în privat că este panicat și nu are încotro. Este evident că privatul, în clipa de față, prea foarte multe cazuri disperate pe care statul nu mai poate să le facă față, pentru că, fără rea voință, există o coadă reală de așteptare. Adică, sările de operație sunt programate pe săptămâni și luni de zile la stat, că nu e loc și sunt cum sunt. Și atunci, dacă tu trebuie să te grăbești, nu poți să aștepți. Da. În plus de asta, e o lipsă de personal medical general pe care privatul încearcă să o suplinească, să oferă alt nivel de raport medic. Nu contează, sincer, în privat medicul, pentru că îl găsești și la asta de multe ori. Deci în clipa în care medicul este și la asta și la privat, medicul nu mai e un diferențiator neapărat pentru pacient. Diferențiatorul dă instituția din spate, care vine cu mai multe asistente pentru pacienți, cu mai multe protocoale, cu un alt sistem de curățenie și de sterilizarea instrumentelor, cu o rată mai mică de infecție. Adică, într-adevăr, privatul își dă silința, repet, nu vreau să generalizez, pentru că și la stat sunt foarte multe spitale bune, dar media este cu totul alta și este foarte greu să obții calitate când ești o secție bună într-un spital în care sunt multe probleme. Ori ai lucruri integrate, actul medical legat de echipă, nu de un doctor, nu de un anestezist, ci de un grup care funcționează în sinergie și sunt tot la un anumit standard. E greu să ai într-un spital multidisciplinar toate departamentele la același nivel, pentru că suntem departe de momentul ăla încă. Vorbim de tehnologie și de progresele care se fac și de roboți și de, iată, inteligența artificială. E clar că și în medicină s-au făcut niște pași uriași. Hai să vorbim puțin de tehnologia asta, de aparatură, de roboți, de investițiile pe care trebuie să le faceți, nu? Pe de altă parte, apar tot felul de softuri acum, iată, apropo de pe telefon, ai și poți să-ți verifici, poți să-ți s-ar putea pe viitor tot așa să nu mai meargă românul la medic. Da, am trecut de Dr. Google la chatbox și alte lucruri de genul ăsta. Cred că nu te poți opune tehnologiei. Eu n-am crezut, sunt destul de conservator ca structură și cred în colaborarea și trimitere între doctori și n-am fost foarte concentrat pe Facebook și alte social media. În mod deliberat, mi-am dat seama repede că n-am nicio șansă să fiu conservator într-un lume care evoluează și trebuie să se adapteze situației, dar roboții și inteligența artificială vor schimba radical următorii 10 ani de zile. Noi deja avem robot în clinică, o să ne uităm la încă o achiziție de roboți în curând, pentru că trebuie să ții pasul cu tehnologia și cu informația și până la urmă se reflectă undeva în siguranța pacientului și în cât de repede se recuperează. Minim invazivul este clar un standard și știu pe pielea mea ca medic ceea ce practic și ce diferențe fac prin intervenții mini-invazive și tehnologia avansează foarte mult. Cu robotul în clipa de față poți face prin mini-incizie acces în spații în care nici măcar la laparoscopie nu poți să intri. Deși incizia este aceeași, în laparoscopie când intri în abdomen prensele sunt drepte și nu se întorc, deci nu poți să vezi în spatele structurilor nervoase sau vasculare. Dar cu robotul, pur și simplu, îți poți orienta în așa fel încât tot operezi, că nu operează robotul deocamdată, dar poți să faci mini-incizii și mini-traume locale, care înseamnă pentru pacient sângerare puțină, infecție puțină, complicații puțină, recuperare rapide, care sunt la un pacient în vârstă absolut cruciale în clipa de față. Da, deocamdată ați folosit termenul ăsta și când va opera, urmează. Românul care e mai conservator, așa, el vorba aia, nu s-a vaccinat cu pandemia. Da, dar nu numai română, nu s-a vaccinat și afară. Adică da, antivaccini da, sunt peste tot. Cum o să se ducă el să-l opereze robotul? Încet, încet. Că nu mai are ce face și e singura soluție? Sau... Până la urmă... Mâncăm toți McDonald's, deși știm că este rău. Adică în clipa în care... E gustos, da? Da, e foarte gustos, dar știm că sunt multe calorii și că nu ne face bine și tot nu ne abținem. Până la urmă, dacă e să ne luăm acum, nimic nu mai face bine. Și da, dar exact în același film este chirurgia robotică. Adică ne e teamă de ei că ne iau pâinea de la gură. Pe de altă parte, o să apară studii care arată că robotul e mai sigur decât un doctor care e obosit, că au făcut 5 operații în ziua aia. Și robotul nu obosește niciodată și are inteligența artificială, deja învață din datele noastre. Adică ce folosim noi în clipa de față robotul nostru, datele sunt analizate în America, învață structuri pe sute de mii de operații, începe să te atenționeze în curând, vezi că tai nervi, vezi că vei tăia aia și în scurt timp poți să faci asta și dacă nu cade curentul, e bine. Dar cred că ce vedeam noi în Back to the Future și filmele tineții noastre se întâmplă în mod real.
radiologia va fi interpretată de către inteligența artificială rapid, pentru că deja sunt enorm de multe programe care îți fac un remedie de cap și dă rezultatul pe loc mai bine decât un medic. Nu cred că ne vor înlocui, pentru că nu e totul predictibil în medicină și atunci devine un picus complicat, pentru că medicina nu e știință exactă, anatomia ta nu e anatomia mea și dă cu virgulă de multe ori. Și atunci există, tu nu poți să spui lasă robotul că eu am plecat, pentru că există o complicație când sângerează și robotul nu mai știe să repare neapărat vasul sau să deschidă, să cheme un urolog, să caute ureterul. Adică robotul ăla perfect care le face pe toate și noi numai stăm și mâncăm și ne uităm la televizor, nu o să se întâmple în generația noastră. Dar e clar că e o diferență majoră. Adică cred că în 10 ani de zile roboții vor face mult mai multe lucruri și deja în medicină și în toate tehnologiile din inteligența artificială prea foarte mult. De, ca să fac o glumă, așa va reuși inteligența artificială să găsească leacul contra cancerului. Știți la ce mă refer? O să fiu uimit. De... Adică s-ar putea prin formule matematice să ne spună medicamentul ăsta merge mai bine decât asta și nu ai nevoie să omorâm 20.000 de șoareci, după care să încercăm pe 20.000 de pacienți să vedem că în 3 ani de zile durează să aflăm că merge. Și atunci a pus și pe matematic și din formule să facă lucruri pe care nouă ne-ar lua 10 ani de zile să le facem. Deci cred că man against the machine se cam așterne așa în ce și sigur. Copiii noștri sigur sau nepoții sigur o să aibă bătălia asta de dus în mod real. Aș reveni puțin la business, fiind aici un post de business. Deci cum ați reușit să ajungeți la nivelul ăsta până la urmă? De unde ați făcut rost de capital? Noi suntem un business extrem de... În afară de salariu din Statele Unite, pe care... Păi toată lumea vine de afară cu punguța de bani din care se vede fundul sacului destul de repede. Dar nu cred că e suficientă punguța. Nu, nici pe departe. În primul rând, chiar vorbeam cu cineva mai de mult, noi nu știm ce înseamnă aia dividende, adică n-am luat vreodată bani acasă din business pentru că tot timpul l-am ținut în business și l-am crescut. Și în mod norocos am avut o susținere din partea băncilor constant, adică noi neavând un business paradigm care să pompăm bani să creștem cum alții au din alte afaceri, la noi când a existat margine și banca a spus să dăm bani, așa am crescut. Suntem 100%, să zic, succesul unui parteneriat puternic cu Banca Transilvania, care a fost un love-hate relationship, dar care ne-a creat ce suntem, ceea ce suntem. Deci venind din America, suntem învățați să lucrăm cu bănci și totul e făcut prin bănci în America, că așa te dezvolți. Și atunci am avut un apetit de risc, zic eu, crescut și care a fost cu bune și cu rele, pentru că am dat-o și de gard de câteva ori, că nu poți altfel să faci antreprenoria, că nu avem nimeni studii nici economice de masterate și de MBA-uri, dar în principiu apetitul de risc și cu o susținere financiară serioasă din partea băncii și cu multă muncă, să zic, și implicare, au dat rezultate având un traseu destul de sinuos, adică am avut momente dificile, că așa se întâmplă în lumea asta, cred că te călești și în clipa de față evident că pandemia ne-a ajutat, adică după ce ne-a omorât fizic business-ul complet acum 3 ani de zile pentru că au închis spitalele în perioada aia și ne-am dus în cap rapid, acum am reușit să le punem pe rate și să intrăm în altă ligă, pentru că deja deschidem următorul spital care e o investiție mare de peste 20 milioane de euro cu bănci în continuare, adică el este finanțat de 2 ani de zile. Dar nu v-ați gândit și la un partener puternic? Ne-am gândit la un partener cu puternic și suntem în curs de finalizare a tranzacției cu MedLife-ul, pentru că vrem să creștem în continuare. O să fie o tranzacție în care 51% din firmă îl preia grupul MedLife. Noi rămânem cu 49%, rămânem total implicați în business. De fapt, dorința MedLife-ului este absolută să fie alături și să rămânem implicați și să ne urmărim dezvoltarea, pentru că ei nu sunt interesați în ceea ce facem și avem, inclusiv nou spital din Pipera de investiție mare, ci ce vrem să construim mai departe. Și viziunea noastră este destul de mare în condițiile în care spitale cred că ne pricepem, pentru că în mod paradoxal banii spitale face anestezia. Chirurgii operează, dar complicații și se întâmplă legate de anestezie și costurile sunt foarte mult implicate de anestezie și asta cred că iară mă întorc. Experiența mea din America a făcut o mare diferență, pentru că America este foarte eficientă financiar, se cumpără și se fac lucruri numai dacă fac sens financiar, nu că sunt la modă și că trebuie luate și nu fac o diferență, și atunci am avut șansa să găsim un grup de medici de la interni, la chirurgi, care au înțeles cum gândim. Sunt de tot timpul între ei, adică eu practic medicină în continuare 3 zile pe săptămână din 5, 2 sunt administrative. Există o echipă administrativă care dezvoltă partea și implementează operaționalul, dar partea medicală, fiind toată ziua între ei, este direct caldă și prezentă. Fiind și intervenționist, am și parte de ATE, dar și simt
durerea, să zic, a chirurgului sau intervenționistului care are alt stres și alte implicare și alte coronare, să zic, decât unul care este pe partea conservatoare a tratamentului. Și atunci echipele medicale au crescut și cresc în continuare pe încredere și pe faptul că suntem direct implicați la capul pacientului, în primul rând, ca antreprenor, nu ca patron, ca să spun așa. Grupul MedLife, care e în continuă expansiune, grup listat la Bursa de Valori București, foarte bine. Mai avem vreo 2 minute, v-aș întreba cum va afecta totuși creșterea asta de dobânzi, apropo de bănci. Suntem într-un mediu în care, iată, dobânzile cresc, ca răspuns la inflație. BNR-ul ieri n-a mai crescut rata de dobândă monetară, deci e posibil ușor, ușor să nu mai fie chiar în clipa de față dificil. Speranța este că lucrurile se vor stabiliza și o să se descurce. Noi suntem într-o fereastră bună, pentru că, deși finanțarea este foarte scumpă, vorbim de multe milioane, practic suntem în perioadă de grație și atunci nu suntem așa de afectați în perioada asta, pentru că în cash flow suntem bine din ceea ce producem și avem perioada de negociată în care funcționăm rezonabil. Evident că într-un an, doi, când intrăm pe ratele mari și așa mai departe, există emoții, pentru că toată lumea a luat-o. Având împrumuturi, noi avem în euro, suntem un pic mai bine decât cei în lei, dar speranța mea este că lucrurile stabilizează într-un an, doi și lucrurile se așează. În plus, evident că ne bazăm pe faptul că și ca business vom crește cel puțin dublu în primul an și în 2 ani de zile, probabil că triplu, ca și încasări, ca și volum de muncă, pentru că spitalul nou este un spital mare de 20.000 de metri pătrați, în formă finală 25.000 de metri pătrați, integrează enorm de multe acte medicale și devenim mult mai complexi decât ceea ce facem. Și atunci, dacă scalăm business-ul la altă dimensiune, este greu să pleci de la zero să facem business mare, dar noi l-am tot scalat. Și probabil că de asta avem noroc, am plecat de la mic și ne-am tot dezvoltat natural, organic, a durat totuși 12 ani să crește, nu a fost peste noapte nimic. Dar cred că vom face față presiunii financiare, pentru că va crește foarte mult încasarea și în clipa de față, chiar și cu actuale dobânzi, suntem sustenabili cu veniturile actuale. Nu pot decât să vă urez succes pe viitor și poate ne mai vedem. Să cu mare vedem drag. Unde ați ajuns. Mesajul e că sunteți optimist. Absolut. Absolut. Adică, ieșit din discuție. Eu cred că în orice, să zic, tsunami economic, sănătatea totdeauna va sta în picioare, pentru că întâi trebuie să mănânci și să fii sănătoși. Deci mâncare, sănătate, totdeauna o să reziste în orice criză. Da. Dr. Ovidiu Palea, fondator Nord, să spunem acum, grupul Nord, medical Vita. Încheiem aici ediția de astăzi, vă dau întâlnire data viitoare, până atunci rămâneți pe Profit. La revedere! Mulțumesc!